Poți să atingi culmile tale în viața aceasta, poți să atingi scopurile tale. Vreau să spun un lucru. Dacă nu împlinești scopul lui Dumnezeu pentru tine personal, ai eșuat. Prima condiție de a putea fi în voia lui Dumnezeu este ca urechea ta să fie străpunsă de glasul lui Dumnezeu. Este ca tu să cunoști chemarea lui Dumnezeu. Este ca tu să știi ceea ce vrea Dumnezeu. Nu confunda dorințele tale, aspirațiile tale, nici măcar talentele tale. Când vom rămâne acolo unde Dumnezeu ne vrea, vom fi binecuvântați și fericiți. Lasă-mă să văd din viața ta că îl cunoști pe Domnul. Lasă-mă să văd din dragostea ta că îl cunoști pe Dumnezeul dragostei.